Salut, sunt Andrei și bine v-am regăsit la un nou tutorial de origami 3D. În acest tutorial am să vă arăt cum să faceți un model extrem de ușor și anume această umbrelă de plajă care arată așa. Haideți să trecem și la tutorial. Ok, pentru a începe acest model va trebui să facem o bază de 8 perechi mixte de roșu cu alb și bineînțeles pentru a face o pereche vom lua două piese și le vom conecta între ele exact așa. Și apoi facem 8 perechi din acestea, după care le conectăm pe toate între ele pentru a forma baza. Și baza noastră va arăta așa. Acum vom adăuga încă un rând de piese albe deasupra. Ok, și acum rotim modelul astfel încât baza să fie cu susul în jos și piesele să fie cu fața la noi cum le privim din lateral și închidem acest mic spațiu din centru de aici prin a trage de marginile de sus și acum vom adăuga piese roșii cu spatele și adăugăm un rând întreg de piese roșii cu spatele deasupra, în total 8 piese roșii. Exact așa. Și acum luăm piese albe și le adăugăm tot cu spatele și cu buzunar liber fiecare exact așa pentru a dubla numărul de piese pe un rând și vom ajunge de la 8 piese pe rând la 16 în total. Da? Și continuăm să adăugăm piesele albe cu buzunar liber exact așa până când completăm rândul și avem în total 16 piese albe în acest rând. Exact așa. Și acum adăugăm încă un rând de 16 piese roșii, tot cu spatele și acele. Ok, și modelul va arăta așa. Aceasta va fi umbrela în sine, partea de sus, și o punem deoparte, iar acum vom face 4 perechi mixte exact ca la început și apoi le conectăm pe toate între ele. Practic vom mai construi încă o bază mică de tot, de doar 4 perechi de această dată, da? Exact așa. Și o întoarcem astfel încât piesele să fie cu fața la noi, cum le privim de sus. Și acum vom lua un mic cartonaș roșu, exact așa, al meu are aproximativ 8 pe 6 cm și pur și simplu luăm unul din colțuri, îl îndoim și ne apucăm să rulăm hârtia cu mare atenție, astfel încât să obținem un cilindru. Exact așa. Și apoi unul din vârfuri îl vom introduce aici, în partea de sus a umbrelei, cu mare atenție. Eventual îl vom și lipi aici în locaș, da? Și cealaltă porțiune o vom introduce aici în acea bază de 4 piese pe care am făcut-o mai devreme, după care lipim și partea de sus și umbrela noastră va arăta așa, da? Și vedeți că este o umbrelă pusă pe suport, da? Și aici, bineînțeles, se încheie tutorialul pentru acest model. Un model extrem de simplu de făcut, nu necesită multe piese și puteți să faceți acest model în câte combinații de culori doriți voi și în cât de multe exemplare doriți voi, pentru că, repet, este extrem de ușor de făcut, însă tutorialul pentru acest model se încheie aici, da? Și sper că v-a plăcut și acest model și că v-a ieșit și vouă dacă ați încercat să-l faceți. Dacă aveți vreo sugestie sau vreo nelămurire, nu uitați să lăsați un comentariu mai jos, like, share și subscribe și ne auzim în următoarele tutoriale. Salut!